mașina? Mașina era undeva la 2 milioane și ceva de... 2 milioane jumate de euro? Dar trebuie să recunosc că am primit un mic discount pentru că am cumpărat două. Am ce 0 stare. Băi, și îmi trage cea mai mare flegmă în față. Băi, eram plin în gură, în ochi, de flegma lui ăla. Astăzi veți vedea o mașină deosebită, Rolls-Royce Ghost, și veți face cunoștință cu proprietarul acesteia. Bogdan și-a cumpărat mașina de nouă, dar există o piață second-hand și pentru mașinile scumpe. Chiar dacă este o mașină scumpă, țepe se pot da și cu mașini ieftine și cu mașini scumpe. Nu există o categorie lipsită de riscuri. Astfel, am găsit chiar un Rolls-Royce Ghost și dacă e să-l verifici pe car vertical, vei vedea că a fost accidentat de jur împrejur. O mașină care probabil poate fi reparată, dar despre care vânzătorul s-ar putea să nu spună că a fost accidentată. De aceea e bine să verifici orice mașină, scumpă sau ieftină, pe car vertical înainte să o cumperi, folosind linkul de mai jos din descriere. Te uită lumea după tine în trafic cu mașina asta? Nu observ, că nu m-am obișnuit să mă uit la... Dar, de exemplu, dacă dau orice mașină la oricine, toată lumea vine și zice, ce se uită toată lumea, ce se uită... Dar chiar... Că nu sunt obișnuiți. Da, cu asta ce observ că îți dă prioritate, știi, lumea. Da. Dar cred că îți dă prioritate ca să o vadă, știi, să-i vadă spate. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu... Bogdan Capușan. Salut, Bogdan! Salutare! Cum am ajuns să facem vlog? Ți-a scris toată lumea? Mi-a scris multă lume, noi am și discutat, cred, la începutul anului. Nu s-a evit ocazia până acum. Sincer, am sperat să facem mai devreme, pentru că aveam Ferrari-ul acela care trebuia să-mi vină, să-mi fie livrat undeva în primăvară. Ce Ferrari era? 812? Nu. 812, da. 812 Superfast. Da. Care este mai rapid ca acela lui Ovidiu Pop, berlineta, nu? F12. F12. Am avut și un F12. Da? Da. Am avut și un F12. Și cum ți-a părut diferența între ele? 812 este, mai rapid? să zic, nu simți așa de mult, că e mai rapid, are 60 de cai în plus. Da, față de ăla. Să zici, e o mașină cu 30% mai bună la toate capitolele. Overall. Are și steering pe spate, confortul este mai bun, pare mai solidă decât. Și la F12 când închideam ușa, parcă se destrăma mașina, știi? Da? Deci asta pare mult mai solidă, mai închegată. Știi ce nu mi-a plăcut mie la Ferrari? Faptul că la viteza întâia și a doua, motorul părea foarte înfrânat. Nu beneficiai de toți caii, așa zic eu, știi, pe românește. Deci, Ferrari are o mare problemă și cred că asta e făcută special de ei, pentru că sunt genius la experiența condusului. Dacă îi dai blană, da? Deci mașina nu sare în trepte, nu trage. Te limitează. Da, deci ei vor ca tu să o ții acolo tot la 6.000, 7.000, 8.000 de ture. Da. Acum este o chestie care foarte, puțină lume o știe pentru cutiile cu double clutch. Da. Dacă o conduci în modul automat, și eu, de exemplu, al meu o conduceam în mod automat, Ferrari-ul. Corect. În treapta, să zic, a 6-a, dacă îi dai un kickdown, nu sare până în a 3-a sau în a 2-a. Ceea ce e nașpa, sare până în a 5-a. Și dacă vrei să sară, trebuie să dai piși de 2 ori accelerația rapid cu piciorul, așa, o piși de 2 ori rapid, sare 3 trepte jos, automat, și pe urmă când i-ai dat un kickdown mai sare o treaptă. Și așa, să zic, într-o secundă jumate, tu ai retrogradat până în a doua fără să folosești padele și prostii. Bă, deci ați auzit toți ăștia cu Ferrari? Funcționează și la Porsche. Eu de pe un Porsche am învățat. Una peste alta am dreptate că este foarte limitată Ferrari între a întâia și a doua. Da. Și atunci tu te bucuri de ea doar la viteze mari peste 150. Atunci aș pune ea ca e în valoare 730 de cai sau 750 de cai. Atunci e șmecheria maximă, știi? Da, din fericire ajungi destul de repede la vitezele alea. Da, așa e, normal, știu. Hai să vorbim și despre mașină. Ce mașină este aceasta? Un Rolls-Royce Ghost. Da. Mașina o am de 3 ani, are 3 ani vechime. Din 2016 este. Am fost cu ea la service. Serviciul este gratis. Ai luat-o nouă sau? Da, nu. Ok, și ce bani mașina? Undeva la 380.000. Dar trebuie să recunosc că am primit un mic discount, pentru că am cumpărat două. Da? Yeah, I make decisions to glow. Ridiculous flow, potential to glow, you know. Serios ai luat două? De ce? Păi am luat versiunea asta, limuzină, și pe urmă am luat și un cabrio. Un Rolls-Royce Dawn Cabrio, le-am comandat de dată. Albastru? Albastru.
pe care l-am vândut. L-am văzut la tine pe Instagram. Dați-mi un follow pe Instagram dacă vreți să-l vedeți și voi. În momentul la care l-am comandat, îmi plăcea foarte mult, albastru cu interior alb. Bă, și mie mi-a plăcut. Deci, Da, era foarte, foarte frumos. Mașina era un pic cam flashy. L-am vândut pentru că am fost în Franța. Da. Eram vara cu familia. Da. Și mă urmăreau de la o televiziune din România. Serios? Da, și nu dau nume. Acum, fiind pasionat și participând la multe evenimente auto, recunoști CarSpotterii. CarSpotterul stă într-un punct, nu se mișcă, așteaptă ce mașină vine, se focusează pe ea, tot face poze. Și vedeam doi care tot fugeau de pe partea alta a drumului când apăream eu, știi? Și mi-am dat seama că ceva nu e în regulă. Și mă sună mama și îmi spune, vezi că te văd la televizor de, nu știu, a doua zi am sunat o firmă de trailer, trailer, care a venit, am pus mașina pe trailer și am trimis în Germania. În principiu, presa din România scrie despre tine ca să le dai bani. Din păcate, da. Presa din România nu e presă și scriu despre tine, vor o sponsorizare, dacă vor să te duci la ei să le dai bani ca să-ți dea pace. Da, serios? Da, cam așa funcționează. Wow, super tare. Uite, vezi, astea sunt niște chestii pe care, uite, eu nu le știam și cred că foarte mulți nu le știu. Da, din păcate, e clar că asta e România. O să scrie de rău de tine iar. Dar, acum au scris ei, dar deja sunt penibile, adică inventează. Nu știu, m-ați văzut pe mine cu Bugatti Veyron, au scris că am Bugatti Veyron. Da, am auzit și eu. Bă, eu nu l-am văzut. Nici de jucărie nu am, știi? Da. Am un Chiron de jucărie, da. Știi? Mă și deranjează pentru că... Fake news. Fake news, da, îți afectează reputația, îți afectează familia. Da. Lumea crede, pe undeva este și vina mea. De unde a început toată povestea? Totul a început de la Valkyrie. A fost o prezentare privată pentru Valkyrie la Monaco. Explică-ne, te rog, ce înseamnă Valkyrie, că oamenii nu o să înțeleagă. Da, Aston Martin Valkyrie, o mașină pe care am luat-o, sincer, de investiție. Mașina era undeva la 2 milioane și ceva de euro, pounds. Mă rog, au tot schimbat prețul, au vândut-o la 3 prețuri diferite. 2 milioane jumate de euro? Da. Păi și ai cheltuit atâția bani? I'm gonna be alright, I've been caught. Serios? Bine, nu am primit-o încă și nu știu dacă o să o primesc. Ai plătit-o și n-ai primit-o? Nu, sunt niște termeni în contract, niște plăți obligatorii care trebuie făcute. I'm gonna be alright, I've been caught. S-au năsprit foarte tare regulamentele UE pentru noxe și nici AMG Project One, care au o putere financiară mult superioară față de grupul Aston Martin, nu pot să omologheze mașina. Acum au amânat-o cu vreo 3 ani și prototipul lor circulă de un an de zile. Aston Martin abia acum au avut un prototip care a făcut o tură de circuit, atât au reușit cu el. Deci nu știu când o să livreze mașinile și ce se întâmplă cu ele. Păi bun, deci dacă ai dat 2 milioane jumate de euro pe o mașină, trebuie să ții neapărat o Tesla pe 100D. Deci este o mașină pe care trebuie să o ai, Bogdane, serios. Câteva minute mai devreme. 137 la 25. Oh my god. Da, am rămas super impresionat de Tesla. Da, Deci trebuie neapărat să ieși, mai ales că e aș spune ieftină. chiar șocat. 100.000 de euro. Da. E ca și când ți-ai la o gumă. Got them girls, grown women, they be popping, they on this shit, so they ain't talking. Să-ți spun de ce, care a fost toată povestea. A apărut un articol în care într-adevăr am părut arogant. Și trebuie tot timpul să-ți măsori cuvintele și să ai grijă ce scrii. Mai ales când ai bani, trebuie să fii așa, că oamenii deja te consideră arogant. Prietenii sau persoane care mă cunosc cu adevărat știu că nu sunt arogant și am fost la prima prezentare privată a mașinii, că până atunci era doar o chestie de plastic pusă împreună și așa. Am văzut că se făceau fotografii. Da? De obicei la chestiile astea private, și acum am fost săptămâna trecută la Ferrari, îți pune pe telefon niște stickere care nu le poți da jos, se vede că ai rupt sigiliul, chestii foarte... Ca să nu faci poză. Da, să nu faci poze. Da, am înțeles. Și acolo se făceau poze la liber. Știi? Și am zis, băi, da, pot să postez pozele? Am discutat cu șeful de la Aston Martin, care era de la departamentul VIP, ce poți să faci poze, dar să nu pui pozele pe net, pentru că era și Serena Williams atunci, înainte să nască, ce vrem să punem o poză prima dată cu ea, cu mașina, și până poți să pui tu poze. Ok, ei n-au știut că eu, fiind pasionat de mașini, eu m-am dus, am luat telefonul, am filmat, m-am dus pe sub mașină, prin spate, mi-am băgat telefonul prin difuzor, prin eleron, prin difuzoare, peste tot, știi? Da. Și ei nu s-au gândit la așa ceva, că eu filmez. Și într-adevăr, mașina nu era terminată. În partea din spate avea un difuzor de aer care era... Se vedea că nu era așa încropit
I-am întrebat pe ăștia de la Aston Martin și aveam mail-urile, confirmarea cu ei că pot să postez ce am filmat, ce am fotografiat. În momentul în care am început să filmez și să postez chestii super delicate, care ei nu și-au închipuit că le postez, au fost și Salomondri, toți le-au luat de la mine, le-au repostat. Da. M-au și sunat de la Aston Martin și s-au panicat puțin și au zis, auzi, te rugăm să le scoți, dacă poți, că vrem noi să facem niște poze oficiale, mai nu știu cum și ăsta, știi, că deja... Din cauza difuzorului din spate, care nu era foarte băi, deci în anumite zone era îndreptat cu ciocanul, știi? Am șters toate pozele și după ce am șters toate pozele au apărut niște articole prin Olanda. Cum că am pus eu ilegal poze și mă făceau ăia și acum a pierdut contractul, să vedeți ce se întâmplă. Că să vândă și ei. Da, știi? Și au început să mă sune de acolo cunoștințe, prieteni. Băi, hai mă, chiar așa, Bogdane. Bă, dar uite că ce-au făcut, că ți-au luat ăștia acum contractul, că mașina, că ce prost ești, că cum ai făcut așa ceva. Și pe urmă am pus încă o poză și am explicat că am avut acordul, nu am făcut nimic ilegal. Corect. Că le-am retras pozele de bună voie, nu am scris eu acolo că de ce le-am retras. Dar că o să primesc mașina, în ciuda celor care vor să nu o primesc. Și într-adevăr, ultima frază părea cam arogantă, știi? Și pe urmă au preluat-o presa din România și m-au făcut arogant și așa mai departe. Vreau să-mi țin și eu gura și pe viitor o să-mi țin. Nu o să mai răspund la provocări. Poate facem o dată vlog cu mașina aia, dar mi se pare că am scumpă. Am consumit și mașina așa scumpă. De ce ai ales aia de 2.600.000 față de un Veyron de 1.600.000? Veyron, în primul rând, că are un preț, nu știu, 1.000.000 și când a apărut Veyron nu permiteam să cumpăr un Veyron. Mașina aceasta am luat-o ca o investiție, care într-adevăr este și o bijuterie, este un V12 aspirat la 11.000 de rotații pe minut. O să sune, că o să o auzi din Constanța, o să sune mașina. Și am zis, ok, să-i crească prețul la, nu știu, câteva milioane, 5-10 sau cât o să fie, știi? La fel și cu McLaren F1, știi, care te și bucuri de azi și crește prețul. Dar, nu știu, să vedem dacă o și produc până la urmă. Și poate găsești un bogătaș să o cumpere cu 4 milioane, faci tu profit 2 milioane. Măi, nu faci niciun profit 2 milioane, pentru că la cât am plătit pentru mașină acum 4 ani sau când am făcut contractul prima dată, de atunci învârteam de 10 ori. Deci până la urmă n-am făcut nicio mare acum brânză. 4 ani ai început să plătești la ea și tu încă ai primit. Da. Pare ideal. Contractul, mașinile trebuiau livrate în 2018-2019 și n-au livrat nicio mașină. Probleme de bogătași. Bun, hai să vorbim și despre mașina asta. Ce motor are? 6,6 V12 biturbo, 570 de cai. Cred că plătești vreo 2000 ceva de euro impozitul anual. Deci în 4 ani plătești tu 10.000 de euro impozit la mașina asta. Probabil. Dar în 4 ani pierzi de 10 ori mai mult. Cum era? E ieftin, vreau 2. Ăsta de aici ce e, masajul? Da. Masaj. Hai să vezi, să facem masaj doar la fund, în față. În spate, pe scaunele din spate, să facem masaj și la spate. Asta e piele, nu? Da, totul e piele. O fi naturală sau artificială? Nu, totul e piele naturală. Naturală, păi ar fi culmea. Cam care ar fi proporția în care mergi cu mașina asta tu și în care tu stai în spate? Nu prea stau în spate. Mă bucur că reușesc să stau în spate. Am stat în spate acum 2-3 săptămâni și am fost extrem de fericit că stau și eu în spate. Așa. În rest nu prea am ocazia să stau în spate. Așa, când mă mai duc cu prieteni și suntem în străinătate, las pe el să conducă. Știi că, cum zic toți, domnule, asta e mașina care trebuie să iei să stai în spate, știi? Dar dacă tu vrei să conduci, e bine să conduci, nu? Da, poți să o conduci, e o mașină foarte confortabilă. Și să spun de ce am luat mașina asta, cum am ajuns să iau mașina asta. Vroiam să cumpăr o limuzină. Nu aveam nicio limuzină, aveam Ferrari-ul și o grămadă de SUV-uri. Toată familia aveam SUV-uri. Și am zis, hai să cumpărăm o limuzină, să avem și noi o limuzină. Nu aveam nicio limuzină. Mai mergi cu ea la un eveniment, în străinătate, e mai confortabilă. Am vrut să iau un S63 AMG. S63 AMG-ul era undeva la 220.000. Ieftin. Plus TVA. Deci, adică unul cu toate prostiile pe el. Da, înțeles. Și pe urmă am fost în Germania. Nici nu știu cum am ajuns să fac test drive cu mașina asta. Țin minte că am trecut peste o cale ferată aproape de reprezentație, n-am simțit, am rămas prost. Am văzut prețul, era undeva pe la 300 și un pic de mii plus TVA. Și pentru că am comandat a doua mașină, mi-au dat un discount, a ieșit asta cu vreo 60.000
mai scumpă decât S-ul. Decât un S. Și am zis, bă, între un Mercedes mai și bine un dau Rolls, 60.000 plus. dau 60.000 și iau Rolls-ul ăsta. Deci, da. și așa am ajuns eu proprietar de Rolls. Am de la înțeles. hai să luăm o limuzină și... Test drive plus discount. Da. Și ești mulțumit de ea? Foarte mulțumit, nu am avut absolut nicio problemă Câți cu ea. kilometri are? 26.000 de kilometri În 3 ani. în 3 ani. Întreținerea? 0, întreținerea gratuită, 4 ani de zile. Nu am cheltuit niciun leu cu mașina, în afară de benzină și lichidul de spălat parbriză. Da. Și benzina. Benzina, da. Și schimburile de ulei ți le fac ei pe banii lor. Da, îți fac, acum am E fost, mi-au schimbat reprezentanță? bujiile, tot mi-au schimbat. București? În București, da. E reprezentanță Este Rolls? reprezentanță, da. Într-adevăr, mi se pare foarte confortabil, adică este mult mai confortabil ca un S, Uite, putem să luăm și pe... pe linia tramvai. Da, e mișto. Dacă ai 100 și ceva și prinzi niște drumuri denivelate de tiruri, am crezut că mă răstorn cu ea. Deci mașina nu mai știa ce să facă, încerca să contrabalanceze, erau denivelările, deci făcea niște mișcări, trebuie să frânezi foarte tare, că m-am speriat. În Germania, unde nu există limită de viteză, ei dat vreodată viteza maximă să vezi că duce? Da, 2,60. E și limitată. Acum știi, în Germania, majoritatea mașinilor, cam toate, și mașinile sport produse de Mercedes, BMW, Audi sunt limitate la 250 și plătești în plus ca să-ți ridice limitarea la 300 km pe oră. Ce Ferrari ai? Acum am unul care o să facem un vlog, asta din Constanța. Asta din Constanța, Testarossa. Testarossa. Aia e mașina copilăriei mele, știi că o vedeam surprize turbo, știi? Era numărul 51 pe turbo. Da. Știu și acum numărul. Am un 812 Superfast care trebuia să-mi vină undeva prin mai. Da. N-a venit încă. Și mașinile astea, când le comanzi și sunt atâtea chestii la care nu-ți dai seama sau... Mașina nu se poate produce din cauza culorii, dacă poți să-ți imaginezi. Da. Și chiar este o culoare care am visat-o toată viața. Da. Se numește Rosso Maranello. Da. Culoarea este un roșu mai închis, super metalizat. Da. Și acum nu pot să produc, că am înțeles că mi-au întârziat mașina câteva luni. Chestii de omologare, de producător, de mama dracului, că nici Ferrari nu au ei pe un atelier care fac ei culorile, toate le au de terțe firme și acum mi-au promis că în următoarele 2 luni o livrează. Dar Lamborghini n-ai avut? Ei, Lamborghini am văzut vlogul cu Cobra, toate, unde toată lumea zice dacă îți iei un Lamborghini, într-adevăr te simți ca un superstar. Da. Deci dacă... Asta zice Ovidiu Bob. Da, acum în primăvară m-am plimbat destul de mult cu un Aventador Roadster S. Ăla alb? Da, ăla alb. Vezi că te urmăresc. Ăla alb, da. Vine lumea la tine să-și facă poze și până te întreabă cine ești. Dacă ești actor, cine ești, ești fotbalist, cine... Deci așa e. Da, deci mega superstar. Dar mașina nu-i practică, adică să ne înțelegi, nu poți să mergi cu mașina aia până nu știu unde. Da, zic că, băi, foarte mulți vor să știe cât costă să închiriezi tu Lamborghini în Italia. Păi, în primul rând, nu poți să închiriezi nicio mașină sport fără 30.000 de euro garanție. Serios? Da. Da? Da. 30.000 de euro te costă garanția dacă o lovești. Da? Da. Asta din capul locului. Ok. Și deci lași 30.000 de euro garanție. Da. Și după aia cât mai dai? 800, cam deci să ne înțelegem, acum sigur te poți duce? Da? Nu, câteva mii de euro. Te poți duce, da, te poți duce pe zi, da. Te poți duce dacă vrei la Ferrari unde se duce toată lumea și așa și acolo te dai cu 100 de euro cu o mașină, bine, cu instructorul mașină, te duci cu 80 la oră pe un drum drept, așa. Dar dacă vrei să-ți lase cineva mașina pe mână, să faci tu garanție. Să faci ce vrei cu ea, undeva la 30.000 de euro, 25-30.000 plus câteva mii de euro pe zi. Da, exact. Și da, faci ce vrei cu ea. Da, că dacă vrei așa o oră și cu cineva în mașină, atunci mai scap cu 100 de euro, 200 de euro. Da, nici nu o oră, că 10 minute. Da? Da, păi atâta. Chiar au fost acum ceva prieteni și au făcut un test cu ceva Ferrari, nu știu, Luxo sau știu. Da. La 100 de euro te duci 10 minute, te-ai plimbat și... Îți place Lusso? Mie nu-mi place. Nu-mi place. E singurul Ferrari cu 4x4, GTC Lusso. Nici nu se prea vând, să știi. Deci Ferrari oferă niște discounturi, dacă vreți să vă cumpărați, mergeți. Îți oferă discount și 14-15% la mașină. Ia uite, acum e momentul. Acum e momentul, da. Și o să rămâneți surprinși toți care conduceți, Ferrariurile sunt confortabile, nu știu, ideea asta că nu e confortabilă mașina. Scuderia, uite, am un prieten care și-a luat... Bine, scuderia e altceva. Da, s-a dus la Monaco cu el, l-a pus pe trailer și a venit cu avionul, nu mai trebuie așa ceva niciodată, pentru că scuderia ăla e prea sport. Da, scuderia e o versiune stripped out. Acum că am văzut Tesla, nu mai îmi trebuie Ferrari. Nici Tesla, n-ai ce... Ai văzut? Adică nu, mă înțelegi și pe mine, nu? Da. Modelul pe care l-am testat noi are 460 de cai. 40-30.
Deci dacă nici tu... Deci deja și știu ce mașină. Păi, pe bune. Gândește cum era de 770 de cai. Nici nu vreau să mă urc în așa. Sau și dacă o să-mi iau, nu o să-l... Nu, deci... Nu-ți vine să crezi, nu vine să cred, da. Super tare. Totuși nu cred că are doar 460 de cai. Nu-ți vine să crezi, Nu, da? cred că mint pe Chiar ai undeva. condus mașini, frate, dacă nici tu nu ai condus mașini. Îmi place foarte mult cum îmi face masaj așa la fond. Pac, bag o parte, bag alta, să mai pună sângele în mișcare să nu-ți amorțească fondul. În spate, de exemplu, nu-ți face chestia asta, îți face doar la spate masaj. Aha, deci... Deci aici, dar bine, ai și altă poziție în spate. Am înțeles. Deci în spate stai altfel, ai scaunele se lasă pe spate, ți se alungește șezutul, spate cu totul altceva. Ce te-a nemulțumit la ea în cei 3 ani de zile și 24.000 de kilometri? Primul lucru, navigația. Deci le-am spus și astăzi la service. Navigația asta e a joke, știi? Vorba aia. A joke. Serios, cred că dacă acum mai pun pe navigație să mă ducă, suntem la marginea Bucureștiului, da? Dacă îi pun să mă ducă în centrul Bucureștiului, mă duce prin Pitești. Deci nu-ți vine să crezi cât poate fi de ridicolă și cât e de proastă, efectiv. Bun, altă chestie ce nu-mi place la mașina asta, ce m-ai întrebat, blochează semnalul. Da, pentru că e foarte bine. Are geamuri de alea duble? Da, nu știu ce geamuri are, băi, nu merge netul. Are geamuri duble, vezi? Deci nu merge netul în mașină. Am mai auzit asta, da. Și acum, când am venit la tine, nu mergea Waze-ul. Chestiile astea de crom, pe la mijlocul zilei, când este soare, da, se reflectă. Cam oriunde ai sta în partea din față, te orbește. Te orbește, da. Ori de aici, ori găsește un loc. Majoritatea, cam tot ce vezi e metal, dar este și ce nu e metal. De exemplu, astea niște plasticuri ieftine vopsite în culoarea metalului. ABS, așa se numește plasticul. Da? E destul de confortabil, rămân pe gropile astea și... E o mașină, de obicei, eu când filmez cu alte mașini pe aici, nu prea ne auzim, știi? Trebuie să vorbesc mai tare, în asta chiar ne auzim. Deci e prima mașină în care chiar e ok să vorbim. Ai și un G-Class? Da, undeva la 600 de cai. Cu care dar nu... preotul ăla. Da, dar nu recomand mașina nimănui. De ce? Mie nu-mi place, părerea mea personală, știi? Nu-mi place că e prea pătrățoasă așa, știi? Da, mie îmi place chestia aia că e pătrățoasă, îmi place că e îngustă mașina și e foarte scurtă. În oraș te miști cu ea, dar în rest e o tracă, bine zice, deci nu merită mai mult de 30.000 de euro, nu merită mașina aia nouă. Nouță, deci... Asta e autostradă sau de ce limita 80? E autostradă, dar sunt... Acum s-au apucat de lucrări. O să se închidă în curând. Putem să-i dăm așa un pic până la 120-130, așa un sprint, doar să vedem așa. A retrogradat și s-a dus. Da. Gata, acum când începe să tragă. Da. Doar că ai văzut, aveam 140 și nu simțeam deloc viteza. Adică chiar e făcută să nu simți. E făcută să nu simți. Dar dacă ai vrea o mașină tot limuzină și mai scumpă, cam ce ai putea să alegi? Adică, mai scumpă? Da, mai scumpă, că mă gândesc, S-Class, după aia vine Phantom-ul, ce ar mai fi mai sus? Ar mai fi ceva? Păi ar fi Ghost-ul și Phantom-ul. Phantom-ul care este, nu știu, 100.000 în plus peste. Da? Dar Phantom-ul, odată că e prea mare, mult mai mare mașina, și pe urmă nu poți să-l conduci. Phantom-ul doar cu șofer. Care ar fi diferența între Ghost și Phantom? Phantom-ul este, odată că este o mașină mult mai impunătoare. Da, deci este o mașină care are, nu știu, cred că 6 metri, da, și că mărime. Și totul este orientat, totul este făcut în spate, deci orientat pentru locul în spate, pentru confort. Și asta, hai să vezi când te urci în ea, care are în spate tot ce vrei, dar nu se compară cu Phantom. Asta este o mașină pe care poți să o și conduci. Deci Phantom-ul e mai scump, uite, nu știam, deci 100.000 mai scump. Da. 100 și ceva de mii, da. Deci asta este, au făcut mașina asta ca o, să zicem, asta este mașina de volum la Rolls-Royce. Pentru mase. Pentru mase, da. Pentru săraci. Pentru săraci. Rolls-Royce de săraci. Da, exact.
nu e pentru prima dată când am condus un Rolls-Royce, să știi. Am mai condus, dar de-astea vechi, știi, Rolls-Royce Corniche din 70. Deci nu ai turometru, dar ai chestia aia cu Power Resort, care merge invers. Rezerva de putere. Păi da, rezerva de putere, la 100%. Da. Cum se simte mașina. Da. Îți seama, toată lumea vrea să știe, bă, cum o fi un Rolls-Royce? Bun, este foarte smooth. Asta e prima impresie. Volanul merge foarte, foarte ușor, adică îl învârți cu degetul mic. Cu degetul mic. Te înțeleg de ce îți place să conduci mașina asta. Că e foarte confortabilă și te poți duce cu familia în lux. Da, în spate rulează desene animate. Da, corect. Ca idee așa, că vor să știe oamenii, cam ce 0-100 are? Cred că 5, doar tracțiune în spate. Doar spatele trage. Da. Poți să-i scoți traction control? Nu vreau să scot, dar n-am încercat niciodată, nu cred că are buton de scos traction control. Intră puțin pe Instagram și să citim întrebările oamenilor, știi? Hai să vedem. Noi comunicăm cu oamenii. Dacă folosesc umbrela, nu am folosit niciodată umbrela. O ai acolo, dar sunt două umbrele, atenție. Da, umbrelă în fiecare ușă, nu am folosit-o niciodată. Merge pus pe gaz, încă nu am încercat, nici nu încercăm. După 2 zile de trafic în București. Cum te descurci cu un Rolls în țară, ținând cont de calitatea drumurilor și mai ales de locurile de parcare insuficiente? Asta e ideea. Au apărut semne de uzură după primii 25.000 de kilometri. Bun, deci stai un pic. Deci hai să uite, asta e întrebare importantă. Deci da, e foarte potrivită pentru România, pentru că România are gropi și atunci e perfectă, că nu simți gropile. Da, deci chiar nu simți gropile, nu se... Acum, sigur, nu am luat gropi enorme ca să îmi distrug jantele sau ceva, dar este o mașină extrem de confortabilă. Ai cascul aia? Locuri de... Nu am casco. N-ai casco? Nu. You break it, you buy it, adică... Dar și spun de ce nu am casco. Am avut mașini la care am avut casco. Plăteai degeaba. Plătești degeaba și pe urmă la o mașină de genul ăsta, nu știu, lumea nu știe. Îți spun cum funcționează. Dacă la o mașină de 200.000 de euro plătești casco, de te usucă, ai franciză, dacă faci o daună totală, îți dă automat 20% franciză, stai jos, îți dă 60% din valoarea mașinii și cadavru. Și cadavru după un an de zile, dacă nu reușezi ei să-l vândă, au ceva chichiță de asta. 20%, deci rămâi cu 60% din banii pe mașină. Da. Dar eu la Ferrari plăteam 17.000 de euro pe an casco. Păi nu se merită dacă la 5 mașini, ce să plătesc pe ele 100.000 de euro casco pe an? Știu. Dacă nu bagă porci în Rolls, porci cu 4 picioare nu. Are cheie de Dacie. Uite, hai să vedem cheia. Deci așa arată cheia. Exact ca un BMW. Nu, așa arată ca un BMW din partea asta. Așa într-adevăr arată puțin mai. Dar are cheia de rezervă, este chiar de BMW. Da? Deci chiar ca și un BMW. Pentru că Rolls este deținut de BMW. Un sfat pentru tinerii care vor să facă ceva cu viața lor, dar nu știu ce și în ce să investească. Foarte mulți copii, că pot să vă zic copii, sunteți preocupați de chestia asta. La 17, 18 ani, 16, trebuie să principala preocupare trebuie să fie școala. Da. După ce terminați școala, după 20 și ceva de ani, până puteți să vă focusați pe făcut bani. Până atunci nu are rost. Dacă prioritatea ta nu e școala, cu siguranță nu o să faci nici bani. Și mai cu seamă acumularea de informații, care una este școala și alta este tu pe cont propriu acasă să te interesezi tu singur. Trebuie să citești cărți de antreprenoriat. Iar ajuta. Tată bogat, tată sărac, nu? Sunt multe, da. Și alte multe cărți. Eu și acum mă uit, studiez o grămadă de tutoriale pentru industria în care activez. Ce lucrezi? În principal imobiliare. Acum sunt la București, pentru că am un proiect imobiliar și în București, dar grupul de firme la care sunt acționar construiește în Cluj de 10 ani, 15 ani și suntem cei mai mari din Transilvania, de câte știu eu. O să aprins luminițele de pe plafon. Ia, hai să le aprindem de aici, nu? Da. De aici și potențiometru? Și dacă dai în față sau în spate, invers, că acum sunt la maxim. Așa, minim. Da. Chestia interesantă cu luminițele astea este că le poți comanda în ce... Dacă vrei ziua de care s-a născut copilul tău, cum arată cerul în constela. Da? Știu, am și eu, deci, am primit-o cadou, știu. Poți să-ți... Sky Map of the Day You're Born. Da, costă, nu știu, undeva la 10.000 opțiunea. 10.000 de euro, nu mai știu. Da, dar dacă îți comanzi acoperișul panoramic cu 2 trape, te costă, nu știu, 6.000 sau știi? Deci nu știu ce.
ce părere ai despre ușile care se deschid pe invers? Este mai confortabil să te urci în spate. Da? Da, este mai confortabil. Uite, asta nu știam. Cât consumă? 24, uite aici, 29 pe ultimii 2 ore 39. Da. Cred că plafonul ăsta e mișto, să dai așa, te uiți la stele? Ai de gând pe viitor să-ți iei altă mașină? Da, vreau să-mi iau, dar știi, te și plictisești de ele, nu știu, cauți ceva, uite cum e Tesla, ai ceva nou, ceva... O să-ți iei Tesla? Sincer, nu, chiar... Sincer, o să-mi cumpăr mașină electrică. Da. Model S nu am condus și nici nu am văzut așa în realitate am văzut sigur în poze. Am văzut X, care mi-a plăcut foarte, foarte mult și mi se pare extrem de practic. Corect, SUV-ul. Dar acum apar așa și Porsche care e cam scump. Să recunoaștem. Taycanul? Da. Cam scump. Bine, dar la banii tăi ce mai contează? Bine, dar de ce să dai așa numai să... Vezi, oamenii nu înțeleg treaba asta. Hai să spun cum gândesc oamenii. Oamenii se gândesc, bă, ăsta are milioane de euro și nu vrea să dea 185, bă, ce zgârcit e. Așa gândesc ei, nu înțeleg. Deci tu ai prioritățile tale. Și poate nu vrei să dai 180.000 pe un Taycan, chiar dacă faci banii într-o lună. Zic așa, ipotetic. Ei nu înțeleg treaba asta. Pentru că ei n-au avut niciodată atâția bani să înțeleagă, știi? Să înțeleagă cum gândești. De ce să dai, știi? Adică... Nu înțeleg. E greu, adică eu îi înțeleg și nu... Cum e comparativ cu un S-Class? Hai să zic eu și după aceea zici tu. Da. Este mult mai confortabil, mult mai soft, da? Față de un S-Class și ai o prestanță mult mai mare. Exact. Imaginea e altfel. Spune tu cum. Da, dacă pui lângă un S-Class și un Rolls, la care te uiți. Uite, o chestie interesantă. De ce au pus ăștia de la Rolls-Royce capacul ăsta? Ei știu că tehnologia avansează foarte rapid și peste 5 ani chestia asta o să fie învechită. Da. Sau peste 10 ani o să arate chiar foarte rău. Așa. Și atunci, ca să poți să o ascunzi pe viitor... Aha, am înțeles. Corect. Cum activăm Distronic-ul? On. Și de aici. Așa. Cruise control cannot be activated. Probabil că doar de la o anumită viteză. Da, peste 30. Are și Night Vision mașina? Da? Unde? Ia să-l activăm. În stânga, acolo. Deci e un Rolls-Royce cu 4 butoane. Da. Ok, și uite că vedem. Vezi? Gata, aha, ok, ăsta, da. Vede camera aia. Da. Hai să-i dau puțin așa, să vedem cum se întrege. Mi-a zburat telefonul din mașină. Deci merge mai ceva ca Tesla, că la Tesla nu ți-a zburat telefonul. Da. Hai să vedem un 0-100. 3, 2, 1 și blană. Merge greu, se simte că e greu. 100. Ai văzut că când a schimbat viteza a dat puțin așa parcă? Că trageți doar spatele, nu e 4x4. Trage spatele, da. Deci, dar mașina e făcută pentru confort. Dar odată ce se pornește și pe autostradă. Deci e așa ca un Da, mă, e orientată pentru confort. Trebuie să înțeleagă oamenii că mașina e orientată către confort, să nu simți viteza. Asta la 200 nici nu simți că ai 200. Nu. 3, 2, 1 și... Aha, a dat cât? 70, 80, 90, 100. Nu simți că îți face puțin mașina așa? Uite așa, pe bune, nu? Eu sunt obișnuit. Ești obișnuit, da? Eu nu sunt obișnuit. Scris de pe la televiziune, să filmeze, da? Eu nu fac cu televiziune, eu nu particip la nicio emisiune, mă tot cheamă la... Am apărut odată pe post, acum foarte mulți ani, când mă ocupam de imobiliare, mi-am făcut eu un apartament într-un complex care l-am făcut frumos acolo, mi-am pus niște culori pe vremea aia, știi? Niște culori mai nu știu ce, mai vopsele mai speciale. Vine ăsta de la firma aia care mi-a dat vopsele, domnul Bogdan, că uite, vor ăștia de la Pro TV să facă o emisiune cu cum fac românii, ce se face, ce se poartă, ce se ăsta și ăsta e un apartament mai special și dacă vreți să filmați, bine mă, ok. Vine amândoi, el cu reporterița și cu ăla care filma, cu o față, toți, deci cu murici, ce s-a întâmplat? Zice, păi s-a schimbat tema, zice, trebuie să facem acum o emisiune că n-au românii bani să renoveze apartamentele, că merg la mare și cheltuie toți bani la mare. Păi zic, bun, și zic eu ce să fac? Păi zice să ziceți că n-aveți bani. Bă, ești nebun, da, adică și am dat, da măi, și fii atent, da, și vine și zice, la tipul de la vânzări, știi, de la firma aia zice, domn Bogdan, eu nu pot să vă pun să faceți, să ziceți așa. Asta se apucă de plâns, tipa. Zic, bine, tu hai încoace că zic, ce vrei să zic? Păi că v-ați vrut să renovați și costurile inițiale au depășit, costurile estimările au depășit costurile finale și mă apuc și zic, uite, am vrut să mă apuc să renovez apartamentul și costurile, estimările inițiale au depășit costurile finale și nu mai am bani să merg la mare și am amânat concediu. Și pe urmă zice, mâine dăm pe post.
când se dea a doua zi pe post, ăștia la toate televiziunile dădeau că e full la mare, full, toți românii, știi, plini de lume. Deci nu putem să dăm ăsta acum, știi? Și l-au dat la sfârșitul verii, nu știu când, după vreo lună, când n-a fost așa aglomerat, știi? Și, bă, frate, deci țigănie, deci cu televiziunile astea. Unde ai fost în state? În Los Angeles. Da. Acolo am făcut facultatea. Ce facultate? La început, când m-am dus la 19 ani în state, Da. m-am înscris la acting. Da? Da. Acum, pentru toți care o să mergeți vreodată să vizitați o țară străină, dacă aveți cunoștințe acolo, ăștia te duc să-ți arate cele mai bune exemple, cele mai frumoase locuri. Tipul ăla a venit aici calic, adică fără bani, acum e miliardar. Ăla a venit, acum e nu știu ce. American Dream. Exact, îți dau niște exemple care te fură, știi? Și eu eram bun în liceu la mici scenete ce le făceam noi la clasă. Da. Și am zis, bă, eu dau la acting. O să mă fac... Asta îmi place. Zic, o să fiu aici o super vedetă. La 19 ani, nimic în cap. Star de Hollywood. Da, star de Hollywood. Și m-am înscris la acting, că 6 luni am făcut acting, pe urmă am trecut pe business, dar o chestie foarte funny, foarte scurtă, să încerc să vă povestesc. Deci am trecut la business, de la acting. Pe lângă diferențele culturale, că eu m-am înscris la comedy și trebuia să fac stand-up comedy. Și era destul de greu. Degeaba făceam eu o glumă cu capra lui bunica, pentru că ea nu știam ce-i capră, nu avea nicio bunică capră. Da. Ei făceau glume, aveau altă copilărie, alte chestii. Alt background. Alt background, glume despre peanut butter, eu nu știam ce-i peanut butter când am ajuns acolo. Da. Era destul de dificil. Pe urmă am avut o clasă de improvisation, unde eram toți puși într-un cerc din ăsta imens, adică eu îți vedeam spatele tău, trebuia să te bat pe umăr, făceam un gest, aveai 5 secunde la dispoziție să-l bați pe celălalt pe umăr și să faci un gest related, deci asemănător cu ce am făcut eu, să aibă legătură, dar să nu fie același lucru. Eu eram al doilea după prof. Da. Și eram pregătit pentru orice, am zis ce poate să fac, ca maimuța, un dans sau ceva. Și mă bate pe urmă, mă întorc, băi, și îmi trage cea mai mare flegmă în față. Băi, deci o flegmă în față, cum nu cred că în viața vieții mele n-am văzut de la televizor așa flegmă, știi? Băi, eram plin în gură, în ochi de flegma lui ăla. Zic, îl omor, îl lovesc, unde să... Deci eram atât de șocat, știi? Și pe urmă zice, când încercam să compilez ce se întâmplă, zice, 5 seconds, you're out. Și ai rămas interzis. Deci am rămas prost. Și mă pică la curs. Și eram și foarte revoltat, dar pe urmă a fost destul de drăguț ca să-mi explice. Zice, mă, uite cum funcționează chestia asta. Zici, dacă într-un scenariu, da, unde pe scenă îți scrie you fight, nu-ți spune acolo că îi dai o palmă, că te scuipi, că te tragi de păr, că ăsta trebuie să știi să fii prezent. Să fii prezent. Și am zis, ok, cu asta m-ai convins că nu-i de mine. Să ai vorbele la tine, cum să spun. Da, am zis, m-ai convins că nu-i de mine. Da. Și am trecut la business și am făcut business. Până la urmă am terminat business administration. MBA, Da. Dacă ar fi să faci un rezumat știu că e greu, un rezumat în 30 secunde. Ce e cel mai important lucru pe care l-ai învățat în MBA? Îți dau un exemplu. Eu în facultate cel mai important lucru pe care l-am învățat a fost faptul că orice ai face, este foarte bine să ai o îmbunătățire continuă a calității. Dacă ai mindset-ul ăsta, poți să reușești în orice. În primul rând, ce am învățat din America este că cel mai important este să riști, da? Dacă nu riști, nu câștigi, este imposibil, nu se întâmplă nimic. Nu vine un meteorit cu bani, nu te nimerește biletul de la loto norocos, nu se întâmplă nimic. Dacă nu riști, dacă nu încerci business peste business, indiferent cu ce sune și cu asta, nu ai cum să câștigi, nu se întâmplă nimic. Foarte multă lume în România își face planuri în minte și așteaptă să se întâmple ceva, dar nimeni nu face nimic pentru a îndeplini chestia asta. Deja fac planuri la banii pe care nu i-au câștigat încă. Exact. Ce fac cu bani? E trist, e trist. Da. Și viața trece, vezi, viața trece pe lângă tine și pe urmă te trezești că ai 50 de ani. Da. Eu am făcut și un an de construcții, aici pe urmă am mutat la facultatea de construcții. Da, facultatea de construcții. În România faci niște materii care nu ai nevoie. Nu ai nevoie de ele, știi? Nu ai nevoie de... Acolo, într-adevăr, îți oferă o anumită libertate să-ți alegi câteva materii de cultură generală și de acolo poți să te axezi pe ceva ce îți place și consideri tu că ți-ar fi de folos, dar în rest faci doar ce ai nevoie. Adică înveți chestii care chiar o să-ți folosească. Exact. Nu ca la noi să înveți chestii care n-ai nevoie. Da, la noi, exact.
Asta e diferența între... Le tocești așa, iurea. Pe urmă vin românii și zic că americanii sunt proști. Păi, or fi proști, dar de-aia le merge așa de bine. Pentru că e sistemul altfel gândit. Bun, deci cel mai important lucru pe care l-ai învățat așa din MBA-ul ăla, care ar fi? Faptul că ai avut exemple concrete? Sau Studiile de caz. Studiile de caz, da. Pentru că deci, sunt modele concrete. Da, modele concrete, nu povești. Deci am fost proprietar de fabrică de frigidere la școală, în timpul școlii. Am fost proprietar de fabrică de lemn, făceam uși și tot felul de chestii care efectiv te învăța cum să maximizezi potențialul firmei, banii de care dispui, banii pe care o să-i ai. Să gestionezi bine, deci, un management al banilor. Da, un management din ăsta al banilor. Care a fost primul business pe care l-ai făcut după ce ai venit din MBA? La început am încercat prin începutul anilor 2000. Am vrut să fac un wireless, că erau rețele de cartier de internet, dacă ții minte, nu erau providerii care sunt acum, nu era UPC, nu era RDS. Nu era Tesari. Da, nu era. Deci în Cluj erau 80 de rețele de internet. Sau niște oameni cablau anumite blocuri, 5 blocuri, tot felul de copii din. Și am vrut să fac, așa m-am gândit, cum pot să le dau internet la toți oamenii ăștia. Așa, și faci cu un Wi-Fi puternic. Exact. Da. Și am și făcut atunci contract cu radiocomunicații, pentru că ei dețin internetul în România. Aveam un contract să aduc bandă cât vreau. Am făcut contracte pentru locații în care să-mi pun antenele. Așa. Și am luat țeapă am vrut să dau rutere gratis la început ca să-i atrag pe oameni și am luat țeapă de la providerul de rutere, care am dat ceva avans, care nu mi le-a mai adus. Țeapă românească. Și, da. Dar era român? Parcă era ceva firmă românească, dar se aduceau de undeva din Polonia sau ceva de genul. Unul dintre cele mai importante elemente pentru succesul unui business este timpul când deschizi o afacere. Degeaba deschizi dacă nu deschizi la timpul potrivit o afacere. Exact. Și chestiile astea, repet, puteți să le căutați singur pe Google. E o informație foarte bună, adică eu vă învăț să pescuiți voi, nu vă dau un pește. De multe ori mai și ai noroc, că zice lumea, ce inspirat a fost. E o combinație. Da, dar vezi, uite, tu ai putea să stai liniștit și doar să cheltui banii toată viața, dar alegi să te implici, pentru că îți face plăcere să faci asta, nu? Da, n-aș putea, dacă nu... Adică chiar îți place, nu... Și de-aia, uite, de-aia sunt acum la București. Da. Adică puteam liniștit să stau la Cluj, să mă ocup de ce am acolo. Ce urmărești tu pe YouTube? Am avut o perioadă în care am urmărit extrem de mult review-uri auto. Cine? Salamandrin? Nu Salamandrin. Acum cu Șmi sunt și prieteni. Da? Serios? L-ai cunoscut? Da, ia zi, uite că e interesant. Ia zi, cum... Pe Șmi îl știu de câțiva ani, ne-am cunoscut pe la evenimentele auto. Ne-am cunoscut și la Nürburgring și pe urmă deja am început să ne știm. El asta face toată ziua și e atât de ocupat că acum efectiv când te duci undeva nici nu mai poți să discuți cu el, că are atâția oameni pe el, călare și ăsta. Da? Da. Voi să știi că e și la fel. Am devenit foarte ocupat pentru că știi care e faza? Oamenii nu înțeleg. De când m-am apucat de YouTube, foarte multe oportunități faci, hai să filmăm, hai să facem, hai să facem și devine efectiv ocupat și te agită mai mult chestia asta, știi? Nu mai poți să fii așa chill. Nu că mă simțeam în plus, chiar dacă și el știe chestia asta, știi? Și cred că a apreciat când a văzut că îl las în pace, dar dacă ești undeva și 10 oameni, am preferat să mă retrag, că îi las pe el și oricum îl înnebunesc, știi? Deci în afară de Șmi? Da. Mă uitam la review-urile astea auto făcute de revistele, de magazinele magazine sau cum, englezești, știi? Da, da. Da. Acum ce îmi place foarte mult, studiez real estate, eu sunt focusat pe... Da, ce-ți place? Am făcut, până acum am făcut rezidențial, da? Da. Și acum aș vrea să studiez oportunitățile în comercial. Nu mă pricep la comercial. Commercial real estate. Commercial real estate, nu mă pricep. Învăț, acum studiez foarte mult. Uite ce înseamnă, da. Și ce-ți mai place să faci în timpul liber? Îmi place să mă prind cu trotinata mea electrică. Serios? Da. Ce trotinetă electrică ai? Eto, ca ceva booster din asta, să merge cu 30 de km pe oră. Da. Da, deci chiar îmi place foarte mult. Chiar ieri vorbeam cu cineva care era medic ortoped și îmi zicea că cele mai multe fracturi de la asta sunt, să știi. Măi, nu am picat niciodată, dar era să fac vreo 5 accidente semi-mortale. Uite, eu de-aia nu conduc motociclete.
Nu conduc, am condus odată un scooter și senzația aia de care ți-o dă de libertate și de care te împinge la viteză Vrei și mai asta, mult. vrei mai mult. Zic nu. Asta e ca și cu drogurile, știi? Deci nu încerc droguri pentru că știu că o să-mi placă. Băi, nici eu, știu. Adică iar la care fac nu de tâmpiți le place, știi? Și atunci nu încerc, că știu că o să-mi placă și mai bine nu încerc. Foarte bun mindset-ul. Mie îmi place foarte mult bicicleta electrică. Și prin traficul ăsta bucureștean e perfect pe acolo. Vezi că nu sunt mașini pe acolo. Legal? Sunt dat tăvaie. Bă, nu știu dacă e legal. Firea vrea să aprobe chestia să fie legal. Adică, până la urmă, sunt dispus să plătesc amenda pentru că așa ar trebui să fie legea. Faptul că legea nu este adaptată, asta e vina autorităților. Ar trebui ca bicicleta să aibă voie pe acolo. Dar oricum, poliția nu se uită, știi? Adică te lasă să mergi pe acolo, știi? What makes you happy? Știi? Asta e întrebarea. Da, mașinile sunt o boală. Cum ți-a venit pasiunea despre mașini? Aveam, nu știu, 4-5 ani și am primit o revistă cu mașini Porsche. Prima dată, că nu văzusem decât Daci până atunci, îți dai seama și atunci, da, deci m-a impresionat. De atunci îmi cumpăram, sigur, imediat după comunism, când mi-am cumpărat toate revistele auto care există și care nu există. Deci aveam la sfârșitul anului Tiancuri așa de sute de reviste auto. Știam toate specificațiile tehnice la fiecare mașină, la orice Citroen, la orice Ford, la orice, deci era o enciclopedie. Pentru că fiind copil reții mai repede informațiile. Da. Bine, atunci nici nu-mi permiteam nimic, nici o mașină, știi? Acum când ți le permiți, nu le mai apreciezi atâta, știi? Exact, bine, și poate și vârsta, ți se schimbă prioritățile. Da, hai să mai dăm și noi o talpă, cum se zice pe românește. Pe drum. Deci avem 20 la oră, mașină fără trometru. Plană. Tu te aștepți ca la Tesla să fie, știi? Dar vezi ce greu a pornit? Păi da, dar nu e ca la Tesla să, știi? Da, Eu am văzut și la Tesla cum apeși așa și instant, nu e Tesla. Da, uite, vezi, dar oamenii trebuie să înțeleagă. Dar acum dacă o apeși așa, o să-ți placă. Ia, doamnă. Tot greu a pornit, până se pornesc turbinele alea, vezi? Se pornește, așa ai făcut, așa da, e. știu, da, îți dai seama că tu dacă stai în spate ca bossul, nu vrei să te bruțeze. Cu capul, direct l-ai dat afară. Concediezi direct șoferul. Exact. Mi-a făcut foarte mare plăcere să fac vlogul ăsta cu tine, a fost foarte mișto, chiar mi-a plăcut și ești o persoană foarte down to earth, așa. Plăcut, în afară de partea cu Tesla. Da? De ce Scary, deci nu știu dacă ați încercat vreodată, am văzut că ai un link acolo, oamenii să testeze. Efectiv, parcă simți așa sângele cum circulă mai accelerat și ți se face rău. Da, nu știu, mie îmi place. E ceva, trebuie să-ți placă, dacă nu-ți place, cred că te-ai și obișnuit, știi? Da, mie îmi place de mor și chiar mă gândesc cum o să fie aia de 770 de cai, cred că e genială. Wow. Ok, dați un follow pe Instagram, lăsați un comentariu, eu personal să citesc toate comentariile pentru că îmi face plăcere să le citesc, nu am timp să răspund la ele. Lăsați-ne un comentariu dacă vreți să mai fac vloguri cu Bogdan. Cam asta e. Bye!